Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, ale tuturor eroilor neamului românesc, căzuți pe câmpurile de luptă pentru libertatea și reîntregirea țării, demnitatea poporului român și a celor pentru care s-a zidit această Sfântă Troiță, eroi din războiul de independență, Petru Balan, Dumitru Brehuiescu, Dumitru Ivanov, Gheorghe Sandu, Dumitru Scutelnicul, a eroilor din primul război mondial, Vasile Adochiței, Costache Alexa, Vasile Alexa, Petru Alexa, Gheorghe Amăriucă, Dumitru Amăriucă, Vasile Ariton, Dumitru Aștefănese, Alecu Avărvării, Costache Balan, Nicolae Baida, Ilie Boariu, Simeon Bordeanu, Toader Brumă, Ioan Cibotaru, Petru Cibotaru, Gheorghe Cibotaru, Costache Cibotaru, Dumitru Ciobănașu, Toader Creangă, Dumitru Darie, Petru Darie, Alecu Frunză, Ioan Frunză, Toader Gămăneață, Gheorghe Gămăneață, Grigori Harasco, Florea Ierghiligiu, Petru Hristu, Ioan Icușcă, Vasile Ioniță, Gheorghe Leontescu, Nicolae Lupu, Gheorghe Lupu, Dumitru Maraciuc, Petru Mircea, Ioan Miron, Petru Moroșanu, Gheorghe Moroșanu, Ilie Neamțu, Ioan Neamțu, Constantin Olaru, Gheorghe Onofraș, Nicolae Pasat, Toma Pasat, Teodor Pânzaru, Costache Pintilii, Ilie Popovici, Costache Picopie, Dumitru Picopie, Dumitru Profir, Costache Rusu, Ilie Sârghia, Teodor Șchiocu, Vasile Surițanu, Dumitru Tănăsescu, Constantin Tănăsescu, Constantin Vlascu, Vasile Vlascu, Ștefan Vlascu, Petru Vieru, Dumitru Vieru, precum și a eroilor neamului căzuți în cel de-al doilea război mondial, Gheorghe Alexa, Vasile Alexa, Gheorghe Alexa, Nicolae Măriță, Adam Andronache, Alexandru...